Prințul Banatului, Iaia Production. Cât de trist e să fii între atâtea femei, să nu poți să iubești, să vezi doar ochii ei, să te ia somnul plângând, să te trezești așteptând că poate ai să găsești o femeie cum ea, după inima ta, lângă care să trăiești. Sufletul tău e rece, inima ta e rece, tu n-ai apreciat că te-am iubit cât se cer. Și durerea nu trece, nu vrea ca să mai plece. Of, ce inimă, cine o înțelege? Sufletul tău e rece, inima ta e rece, tu n-ai apreciat că te-am iubit cât se cer. Și durerea nu trece, nu vrea ca să mai plece. Of, ce inimă proastă am, cine nu mai înțelege. Nu știu cum pot unii să renunțe așa ușor, cum reușesc să se ascundă atunci când le este dor, să trăiască liniștiți, să pozeze fericiți, ca și când totul e bine.